Bună, dragii mei! Bine ați venit la previziunile voastre pentru energia lunii ianuarie. Acestea se aplică pentru toți cei care au soarele, ascendentul și luna în Taur. Să vedem despre ce este vorba pentru voi dedicat. Voi începe cu partea de tranzite astrologice, urmând ca mai apoi să verificăm energia cărților de oracol și tarot. Prima veste bună este că pe 2 ianuarie Mercur, planeta gândirii și a intelectului, își reia mersul direct în Săgetător, în casa voastră a 8-a. Această casă reprezintă regenerarea, transformarea, moartea și renașterea, taxele și impozitele, siguranța, intimitatea, puterea, profunzimea, misterul și subiectele tabu. În acest context, Mercur vine cu claritate, elimină confuzia și acum dă o imagine de ansamblu asupra lucrurilor care înainte poate v-au ridicat multe semne de întrebare. Vă veți simți mai bine și mai confortabil în luarea deciziilor, în ceea ce ține de banii celorlalți, de banii partenerului, chestiuni legate de asigurări sau de contracte deja semnate, fie ele chiar și la nivel de înțelegere contractuală. Pentru alții dintre voi pot însemna noi idei despre relocarea în străinătate, acte legislative sau chestiuni legale care acum pot fi confirmate sau clarificate. Pot fi și divorțuri în cazul în care aveți în minte aceste aspecte, mutarea cu locuința în altă direcție, planuri noi de viitor, o căsătorie sau sedimentarea unei relații, o relație mai bună, mai profundă, o conexiune mai de suflet. Pe 4 ianuarie, Marte, planeta acțiunii, intră în Capricorn, în casa a 9-a. Această casă este cea a Săgetătorului, unde planeta Mercur acum va aduce gânduri noi, perspective noi. Marte, planeta acțiunii, într-o casă a străinătății, într-o casă a interacțiunii cu alte culturi, cu oameni din străinătate, într-o casă care privește legea, studiile înalte și aprofundate, dar și credința, atât la nivel personal cât și la nivel general, vă aduce seriozitate. Capricornul este arhetipul foarte strategic și bazat pe rezultat, dar într-o formă foarte serioasă și tradițională. Acțiune care să-mi întoarcă un rezultat, spune Marte aici, în funcție de propria mea credință, pentru că acum știu ce vreau și unde mă simt în siguranță, dar și alături de cine mă simt în siguranță să fac un pas înainte. Este o perspectivă foarte amplă pe care voi o puteți avea, o puteți căpăta sau recăpăta în luna ianuarie. Pe 11 ianuarie avem parte de luna nouă din Capricorn. Se activează din nou casa a 9-a, care are legătură cu legea, cu călătoriile, cu străinătatea, cu credința proprie. Capricornul, după cum spuneam, este managerul, este foarte metodic și este foarte serios și tradițional. Vreau lucruri concrete. Acum am forță să duc la bun sfârșit lucrurile pe care le încep, dar într-o formă foarte corectă, făcând apel la virtute, la onoare, la cinste, la valorile mele proprii. La câteva zile după, pe 14, și Mercur intră aici în casa a 9-a, în Capricorn. Comunicare deschisă, serioasă, fără lucruri care să lase în urmă confuzie, fără ascunzișuri și fără mister. Totul în văzul tuturor. Ce spun, aia este. Asta va spune Mercur în Capricorn. De acum înainte voi avea capacitatea să transmit clar ce îmi doresc, dar și cei din jurul meu se vor mula pe nivelul așteptărilor mele și voi avea o lună foarte ușoară în care lucrurile îmi vor fi clare. Am de reluat o conexiune cu cineva, o pot face acum. În cazul în care a apărut cineva din trecutul meu, fosta, pot acum trage o concluzie concretă și coerentă, pentru că ceea ce s-a întâmplat îmi oferă rezultatul potrivit mie în acest moment. Nu există cale de îndoială. Energia se va schimba puțin din data de 20 ianuarie, când soarele va intra în casa voastră a 10-a, în Vărsător. Casa a 10-a reprezintă casa carierei, a profesiei, menirea noastră aici pe pământ, șeful, autoritățile, autoritatea din noi înșine, scena publică, numele, renumele, prestigiul nostru, faima și imaginea noastră în plan social.
Vărsătorul este un semn al inovației, un semn care nu are legătură cu tradiția, este nonconformist, avangardist și unic, original. Un soare aici în casa a 10 spune ok, preiau singur conducerea asupra lucrurilor pe care vreau să le fac, mai ales la nivel de carieră, și le voi face în felul meu unic și personal, pentru că am la bază valori care mă susțin acum în linia mea de destin. Poate veni aici cu o avansare profesională, poate veni aici cu o idee foarte inovatoare despre cum să-mi abordez profesia, despre lucruri noi care pot apărea la locul de muncă sau despre ceva ce este ușor neprevăzut și foarte avangardist, ceva foarte nonconformist, fie din partea autorităților, fie din partea șefului sau a șefei, în cazul în care vorbim despre locul de muncă, ceva foarte inovator, noutăți care mă pot surprinde, dar care au ca sens o schimbare, un lucru atipic care pe voi vă ajută în viitorul vostru. La fix o zi după, Marele Pluto intră în Vărsător în casa a 10, unde va sta pentru următorii 20 de ani, cu mici plimbări înapoi în Capricorn în acest an, dar una peste alta energia aceasta va fi în zona carierei, în zona numelui, în zona renumelui. Aici va sta pentru voi Pluto în următorii 20 de ani în Vărsător. Și Pluto în Vărsător spune egalitate, fraternitate, suntem toți îndreptățiți să fim eul nostru autentic și expresia noastră proprie, unică. Cine suntem noi în această viață? Ce am venit să facem? Cum am venit să contribuim la evoluția umanității? De la cel mai înalt nivel până la cel mai mic nivel, această energie se va face resimțită în viața voastră. Pentru unii dintre voi va însemna sunt cunoscut pentru amprenta mea unică, pentru modul meu unic de a fi. Poate veni cu transformare la nivel de nume, renume, de prestigiu, de imagine publică. Pentru unii dintre voi s-ar putea să aducă ideea de divorț, ideea de nu mă mai simt bine eu cu mine așa în acest mod și vreau să mă recreez, să mă transform complet pentru a mă regăsi, pentru a mă cunoaște mai bine. Dacă sunteți angajați sau aveți o profesie anume, poate veni cu o transformare generală, schimbarea metodologiei, schimbarea procedurii de lucru. Ceva fabulos se va întâmpla pentru voi aici, la nivel de casă a 10-a. Pe 23 ianuarie, Venus, zeița iubirii, planeta care are legătură cu banii lichizi, stima de sine, iubirea, intră și ea în Capricorn, în casa voastră a 9-a. Și tu pe cine iubești? Tu pe cine iubești și ce simți în acest moment? Cum te simți tu conectat cu alte civilizații, cu străinătatea, cu locurile îndepărtate? Ce iubești tu? Care este calea pe care vrei să mergi în această viață? Cunoașterea este cheia, asta îți spune Venus în Capricorn. Este momentul să te pui pe tine pe primul plan, dar și să fii foarte serios și metodic în ceea ce faci, pentru că în acest an se vor pune bazele unei noi linii temporale, unei noi linii de destin, din care, la nivel global, faci și tu parte. Aici poate apărea o idilă cu cineva din străinătate, poate apărea o idilă nouă, dar care să fie tradițională, poate însemna semnarea unui act de căsătorie, pentru că implică casa a noua, care are legătură cu legea. Poate însemna un divorț, care acum poate fi în discuție, dacă vă doriți acest lucru, adică sunt niște lucruri care apar aici, ca și consecința energiei din trecut, dar care vă sunt benefice pe termen lung. Și nu în ultimul rând, pe 25 ianuarie avem parte de luna plină din Leu, din casa voastră a 4-a. Vorbim aici despre spațiul locativ, despre trecut, familie, relația cu părinții, proprietățile mele, rădăcinile mele. Leul este semnul care vorbește despre copii, copilul interior, despre romanță, iubire, despre creativitate, pasiune, bucuria de a trăi, dar și despre riscuri. Iar casa a 4-a are legătură cu zona în care noi ne simțim în siguranță și cu căminul nostru, cu familia noastră. O lună plină vine cu finalitate, cu o concluzie care trebuie acum conștientizată sau cu oportunitatea de a repara, de a reevalua acțiunile din ultimele 6 luni. Cu cine am crezut eu că fac casă bună împreună și acum poate nu mai merge relația? Sau cu cine m-am întâlnit eu în ultimele 6 luni și acum în sfârșit mă pot muta împreună?
Pentru alții dintre voi s-ar putea ca ai voștri copii să înceapă o etapă nouă de viață, să-și descopere o pasiune, să începe să faceți niște drumuri, niște turnee, niște deplasări în străinătate. Pentru alții dintre voi s-ar putea să fie reîntoarcerea în casa părintească sau pe meleagurile natale. Pentru că de aici vă vine vitalitatea, vă vine bucuria vieții, vă vine seva vieții și energia care să vă susțină. Sunt atât de multe scenarii încât doar voi singuri le veți putea identifica și manifesta, după cum vă este vouă mai bine și mai potrivit. Eu vă urez tuturor să aveți un an nou minunat, să fiți bine, iubiți și sănătoși și să vedem acum ce ne spune și energia cărților Oracol pentru Taur ianuarie 2024. Avem casa a 6-a, care are legătură cu serviciul, colegii de la serviciu, sănătatea fizică, mentală, emoțională, rutina mea, dar și mentorii pe care eu îi pot găsi în această viață. Pentru foarte mulți dintre voi iubitori de animale de companie, această casă va atrage atenția și asupra prietenilor voștri blănoși. Casa a 6-a ne vorbește despre sănătate, rutină și despre echilibru între corpul fizic, emoțional și cel mental, pentru că undeva există o scurgere energetică care trebuie reparată. Prin încrederea în voi înșivă, prin activarea casei a 9-a, care vorbește despre faptul că ceea ce crezi, ești. Casa a 6-a spune ceea ce mănânci, ești. Deci undeva în luna ianuarie lucrurile acestea vor apărea în viața voastră ca temă de interes, dar și rutina. Mă întâlnesc cu cineva sau în sfârșit iese din rutina mea, iese din gândul meu zilnic cineva care nu mai are loc în viața mea. Este o eliberare. Avem Neptun, planeta care și-a reluat mersul direct în Pești, Neptun care ne vorbește despre infinit, despre absolut, despre visare, despre imaginație, dar și despre dragostea necondiționată. Pentru foarte mulți dintre voi începeți anul în forță, dar este important să vă eliberați de o anume doză de naivitate pe care o aveți. Undeva pierdeți energie, undeva sunteți încântați de niște lucruri care par ca o poveste frumoasă, și nu sunt. Este un an, mai ales luna ianuarie ca și lună de început, în care să vă ancorați foarte bine în material, în planul material, mai bine spus, în viața reală și să vă trasați noi direcții și noi planuri, noi idei, noi gânduri pentru viitor, pentru că altfel veți fi prinși în propria voastră gândire și cel mai probabil în dezechilibre la nivel de sănătate. Neptun este guvernatorul peștilor. Peștii se regăsesc în casa a 12-a, care ne vorbește despre spitalizare, despre izolare, să aveți grijă să nu fiți nevoiți să mergeți pe la doctor sau, pentru unii dintre voi, poate fi regenerare, pentru că vom avea activitate în casa 8-a care spune regenerare, transformare, în sfârșit mă vindec de ceva, dar este necesar să fiu atent la lucrurile pe care le simt, la lucrurile pe care le gândesc, unde dau mai mult, pentru că dau din energia mea vitală. Este ca un avertisment, să știți. Este o doză de naivitate care aici trebuie înlăturată. Avem Barza, numărul 17 al stelei și Cuibul. Transformare, o schimbare, dar o schimbare puternică, o schimbare activă de casă, de spațiu locativ, de idee de familie, de concept de familie, detașarea, desprinderea de ceva din trecutul vostru, de o idee, desprinderea de o iluzie, claritate mentală. Pentru unii dintre voi poate fi o sarcină nouă sau renașteți voi din propria voastră cenușă. În luna ianuarie veți avea semnale despre lucrurile pe care trebuie să le faceți, la ce aveți de lucrat și ce trebuie eliminat din viața voastră. Unii dintre voi s-ar putea să
înnoiți o relație cu cineva, însă din nou atenție că această relație s-ar putea să nu aibă o bază solidă. Armăsarul este o energie de eliberare și de independență pentru unii dintre voi, de autenticitate, mă eliberez, fac cum vreau eu, cum simt eu. Există o doză de energie sexuală aici blocată pentru unii dintre voi, care are legătură cu trecutul, cu părinții, cu casa, cu familia, o neîmplinire, să spun așa. Pentru alții dintre voi este acel moment unic din an în care puteți începe ceva nou pentru că aveți energie să faceți aceste lucruri. Pentru alții dintre voi este o pasiune provenită cumva de nicăieri, care poate fi iubirea vieții voastre. Depind toate aceste lucruri de modul în care voi vă raportați la viață. Să vedem ce arcană vă definește cel mai bine luna ianuarie. Avem lumea, o încheiere și un început. Iar pentru voi pe numărul 21, de fapt pentru toată lumea, căci tranzitul este general valabil pentru toate semnele, avem intrarea planetei Pluto în Vărsător. Intrăm în era Vărsătorului, suntem de ceva vreme aici. Acest lucru înseamnă că vechea lume cumva se termină și începe o nouă lume, atât la nivel global cât și pentru fiecare dintre noi la nivel personal. O nouă lume. O nouă relație, o nouă viață începe pentru voi, începând cu această lună ianuarie și fără echivoc veți resimți într-o oarecare măsură fiecare dintre voi aceste lucruri la nivel personal. Avem tranziția și casa a 11-a din astrologie, care aparține Vărsătorului. Avem luna nouă din Capricorn, care este fix în opoziție cu semnul Racului aici. Conceptul de familie, conceptul de apartenență la un grup, conceptul de rol în familie sau cine sunt eu în raport cu ceilalți. Racul este semnul care guvernează casa a patra, unde voi veți avea luna plină din Leu. Și a început să se audă o ambulanță care spune atenție, că ai undeva un concept despre familie preluat de acasă pe care îl execuți fără să fii tu la volan, fără să ai tu acces la butonul vieții tale. Numărul 11 este echilibru, obscuritate și întuneric, liberul arbitru să-ți schimbi viața. Acum, în momentul în care Pluto, pe 21 ianuarie, intră în Vărsător, este codul în care se activează magicianul din tine. Eliberarea de control. Cale liberă către manifestare și către tot ceea ce vă doriți voi. Iubire, familie, dragoste, voie bună, energie sexuală, predestinare. Atenție doar la naivitate și la lucrurile care pot părea ca o poveste frumoasă. Este important să fim realiști. Să vedem. Taur, uite, ianuarie 2024, în relații, planul material și emoțional. Avem 2 de spade, roata destinului și îndrăgostiții. Hai să o ascund așa. Și îndrăgostiții. Știu că trebuie să iau o decizie. Energia mă împinge, mi-aranjează lucrurile în viață astfel încât eu să pot lua cea mai bună decizie pentru mine în acest moment și mă învăluie o teamă. Frica de a lăsa în spate ceva sau o frică de care nu sunt conștient, care are legătură cu iubirea, stima de sine, lucrurile pe care eu pun preț, cât de mult pun eu preț pe mine, dar și pe ceilalți, cât de mult le permit celorlalți să intervină în viața mea. Este axa 2-8, fizic-metafizic din astrologie, unde voi veți avea la început de lună planeta Mercur, care își reia mersul direct. Aici își acoperă vederea, care are legătură cu capul, vederea are legătură cu cel de-al treilea ochi, cu chakra celui de-al treilea ochi, în care eu văd acum, percep, înțeleg
în profunzime lucrurile. Că am în permanență o alegere când vine vorba despre relațiile mele intime sau relația în care mă aflu să mă simt în siguranță. Unii dintre voi veți închide relații karmice în care v-ați învârtit ca într-o roată, pentru că este ora, este timpul să faceți un pas înainte. Pentru cei singuri poate fi acea oportunitate de a cunoaște pe cineva nou, alături de care să intrați într-o relație și să vină lucrurile ușor către voi. Pentru alții dintre voi este o încheiere a unei relații vechi care a tot zăbovit, va tot consumat energetic în ultimul an, iar pentru cei care sunteți în relații deja formate, pentru unii dintre voi s-ar putea să însemne ce vrei de la această relație, pentru că undeva nu ești mulțumit, dar cu toate astea te supui unui stres inutil. Este o șansă de îndreptare pentru voi aici a relațiilor, de vindecare, a relațiilor care sunt bune. Avem 10 de bâte, încheierea unor capitole, sfârșitul unei angoase. Este pentru foarte mulți dintre voi, dacă sunteți singuri, puteți cunoaște pe cineva. Cei care sunteți în cupluri, lupta pentru putere poate avea acum un desnodământ pentru voi, să înțelegeți de ce vă luptați cu partenerii voștri și că aveți o alegere să fiți împreună sau nu, că nu este relația voastră sau căsnicia voastră un câmp de luptă. Iar pentru cei care sunteți în perioadele de separare, vi se spune stop, stop. Alt drum, alt om. Este doar alegerea voastră ce faceți aici, pentru că puteți reintra în roată sau puteți ieși din ea, puteți închide această karma dacă ați înțeles ceva din ce s-a întâmplat acolo. Șansele de revenire cu acest 10 de bâte aici sunt destul de mici, dar nu imposibile. Avem un 5 de cupe pentru îndrăgostiții, posibilitatea de a repara trecutul pentru unii dintre voi, de a corecta acțiunile, de a elimina această durere. Pentru unii dintre voi este important să acceptați ceva pentru a putea merge mai departe. Unii dintre voi încheierea unei relații, alții dintre voi o durere din trecut peste care n-ați trecut, eliminarea tuturor acestor cauze emoționale care vă încurcă manifestarea unui viitor mai bun. Iar aici avem cavalerul de bâte peste roata destinului, evenimente neașteptate care vă schimbă complet relațiile. Evenimente care pot însemna absolut orice în viața voastră de zi cu zi, tocmai pentru ca voi să vă exercitați liberul arbitru. Vreau sau nu vreau, vreau sau nu vreau. Este multă pasiune aici, este evoluție de la relații care au foarte multă energie sexuală, la unele mai profunde. Avem 10 de cupe, posibilitatea de a atinge împlinirea în relațiile voastre în acest an, dar totul va ține de liberul vostru arbitru și de cât de mult veți pune voi amprenta pe voi înșivă. Regele de cupe, posibilitatea de a avea parte de un partener care vă iubește. Unora dintre voi să știți că vi se oferă cale liberă către o iubire așa cum doar în basme, pentru că l-avem pe Neptun implicat aici, putem găsi o iubire din aceea fabuloasă. Relații Taur ianuarie. Hookup înseamnă one night stand, o iubire de o noapte. Atenție la acest gen de energie, pentru că avem aici calul sălbatic sau armăsarul, avem și cavalerul de bâte. La energia sexuală, vedeți, este o vibrație destul de joasă la nivel de relații, care trebuie un pic curățată și trebuie să trecem la un nivel mai profund, așa cum ne spune Mercur în Săgetător în casa 8-a. Ceva mai profund, o conexiune mai de suflet. Ce nu are potențial de conexiune de suflet, s-ar putea în această lună să vă ridice foarte multe semne de întrebare și să aveți destul de multe provocări, tocmai pentru ca voi să aveți posibilitatea să decideți ce vreți. Între linii, alegeri. Și cu îndrăgostiții avem alegeri de făcut. Deci vă va împinge energia cumva să acționați și să luați o decizie importantă la nivel de relații în luna ianuarie, unde este important să fiți foarte pragmatici și maturi. La nivel de plan material avem 8 de spade, 4 de
monede și nebunul. Posibilitatea cu Pluto și cu soarele învărsător în casa voastră a 10-a să vă reconstruiți de la zero cariera, profesia, numele, renumele, prestigiul și cine sunteți voi în societate. Înlăturarea unei karme, închiderea unui capitol la nivel financiar care, da, v-a provocat frici, stres, temeri și nebunul. Să o luați de la început. Un nou serviciu, achitarea unor datorii, eliberarea de frici, eliberarea de control, mi-e teamă că dacă divorțez nu mă descurc singur, toate aceste lucruri sunt aici valabile pentru voi, dar aveți o alegere de făcut. Este important să aveți curaj și undeva există un impediment, dar creat de propria voastră gândire. De îndată ce intră Mercur în mers direct și se mută și în Capricorn, mai mult de atât, veți vedea că printr-o gândire mai înțeleaptă aveți acum niște șanse fabuloase să vă creați la nivel financiar un cadru mai stabil care să vă mulțumească. Uite, un 5 de bâte, posibilitatea să câștigați o dispută, posibilitatea să ieșiți dintr-o dispută, posibilitatea să câștigați niște bani din trecut, posibilitatea să câștigați un proces unde ați fost neîndreptățiți. Asul de monede, câștigul, bani, o creștere, o funcție nouă, o profesie nouă, colaborări noi sunt aici. Și 8 de spade, eliberarea din blocaj, vedeți? Acesta este Mercur care vă taie practic această legătură de pe ochi și vă oferă vizibilitate. Este practic un alt nivel. Treceți la un alt nivel prin energia planetei Mercur când intră în mers direct în casa 8-a, care vă spune ok. Și cu luna plină din Leu din casa a 4-a, care spune ok, tu te descurci singur. Tu poți face lucrurile să devină realitate pentru tine și poți avea ceea ce îți dorești la nivel financiar. Te poți descurca. Curaj. Iar la nivel de plan emoțional avem turnul 7 de spade, 10 de monede. 7 de spade este autosabotaj, frica de a o lua de la început într-o anumită direcție. Aici aveți 10 de monede care este deznodământul. 10 de monede acesta este practic energia vărsătorului în casa voastră a 10-a, care spune ok, s-ar putea să se întâmple ceva la locul tău de muncă, să ai parte de o surpriză, să nu te aștepți la ceea ce vine, dar dacă privești dincolo de acest eveniment, pe termen lung ai doar de câștigat. Este pentru unii dintre voi o schimbare care cere să fie făcută, pentru că altfel vă sabotați singuri. Pentru alții dintre voi, posibilitatea să ieșiți dintr-o relație care a ajuns la capăt de drum, iar pentru alții dintre voi o revelație despre planul material, lucrurile care se întâmplă și ne înconjoară și lumea în care trăim, la nivel general. Să vedem ce ne spune turnul. Turnul spune diavolul, casa 10-a, planul material, Capricornul, că ceva se încheie care are legătură cu legea pentru unii dintre voi. Deci se încheie o energie toxică, se încheie o relație care are legătură cu atașamentul sau este important să devenim conștienți. Se încheie o iluzie, se schimbă ceva puternic. Veți avea o alegere de făcut atât la nivel de plan material cât și la nivel de relații. Pentru foarte mulți dintre voi aici ies din această stare de adormire. Este un fel de recăpătare a puterii de a manifesta. Acesta este Capricornul, iar voi l-aveți în casa a 9-a. Este o revenire în țara natală, sfârșitul unui miraj al străinătății pentru unii dintre voi aici. Poate fi sfârșitul unei căsnicii, dar toxice. Uite, 7 de spade spune mă îndepărtez de blocaje, de autosabotaj, mă îndepărtez de a fi dependent de cineva, de ceva, de alcool, de diverse lucruri toxice, care pot fi variate, dar și de tot ceea ce nu-mi servește.
Și 10 de monede are 8 de bâte. Sau casa 8-a în Săgetător. Evoluție, noi contracte, acces la resurse financiare prin noi parteneriate, alături de oameni de încredere, alți oameni care vin în viața mea, o conexiune care acum se poate schimba. Undeva ceva aici există toxic și energia vă spune că pentru binele vostru este important să turați de lucrurile toxice lumești, de gândirea veche, de gândirea învechită, pentru că Pluton vărsător vă va împinge către altceva. Energia la nivel planetar se schimbă și toate lucrurile care țin de vechea energie, dacă nu au o bază stabilă, se vor scutura, se vor dărâma, exact ca turnul. La nivel de sănătate poate fi o vindecare, ceva la nivel de coloană, de nerv sciatic, la nivel de musculatură, o revenire pe propriile picioare. Pisica, norocul tău se va schimba. Deci ceva se schimbă din rău în bine. Este ca și când s-ar sparge ghinionul, dar acest ghinion este spart de intenția voastră, de vibrația voastră, de gândurile voastre. Talismanele. Și de deciziile voastre. Tu meriți, este gata cu drama. Gata cu drama la nivel de casă, de spațiu locativ, de loc în care locuiți, de familie. Se termină o dramă. Ieșiți dintr-o situație complicată și toxică și care nu v-a avantajat aici. Uite, unii dintre voi finalizați ceva cu succes. Aveți un succes. Vi se spune să nu mai investiți sentimente puternice în oameni care pot să vină și să plece sau în lucruri care nu contează cu adevărat, pentru că pierdeți energie vitală în casa 6-a. Să te bucuri de lucrurile mici și mărunte, pentru că alea te construiesc și te susțin. Aici avem niște calmante. S-ar putea unii dintre voi să aveți nevoie să vă eliberați sau să scăpați de niște calmante, să vă eliberați de niște lucruri, să mergeți la medic, să vă prescrie ceva anume. Abundența. Uite, roata când se învârte, o avem și aici, dacă a fost la sfârșit de ciclu, de capitol, pentru că avem 7 de spade și turnul aici, acum se întoarce. Intrați într-o nouă zonă, într-o nouă eră, într-un nou serviciu, nouă casă. Aici avem din nou turnul. Deci o încheiere care schimbă energia și va aduce lucruri bune. Urcați, dar totul trebuie să fie foarte calculat. Aveți o șansă să reluați ceva și de această dată trebuie să fie diferit. Avem atât de multă chimie împreună. Poate fi o relație care se poate repara, pentru unii dintre voi poate fi nevoia de a vă îndepărta de o relație. Aici este pentru unii dintre voi o relocare și pentru alții dintre voi o karmă veche care se încheie. Judecata, o împăcare cu cineva poate fi aici, care nu este de aceeași naționalitate cu voi sau care poate este diferit pur și simplu față de voi. O călătorie, o întoarcere acasă, o schimbare de locuință, de domiciliu, de loc. O călătorie. Și aveți aici apă, aer, pământ. Poate aveți legătură cu semne din acestea, apă, aer, pământ. Este momentul să începeți să creați ceva, să vă schimbați locul de muncă, profesia, să adăugați ceva în plus, să studiați ceva în plus. Pentru unii dintre voi este vorba despre artă, este vorba despre sunet, este vorba despre puterea voastră de a crea ceva nou. Uite, iute și rapid, voi singuri, vi se creează o cale, o șansă, vi se oferă o șansă să faceți ceva. Pentru alții vă regenerați la nivel de sănătate, dar trebuie să faceți și voi ceva pentru asta. Și aveți aici o inițială E, care să zicem că poate fi și un M. Eu vă urez tuturor să aveți o lună ianuarie de poveste minunată, să se dea startul pentru voi lucrurilor bune, iubirii și să fiți sănătoși. Să ne reauzim cu bine și data viitoare și să aveți un an excelent. Pa, pa!